În acest videoclip o să facem o reacție la o tunsoare executată de mine și o să-i dăm și o notă de la 1 la 10. Haideți să trecem la treabă, o scurtă introducere. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. Idei de content dacă aveți, nu uitați să lăsați în comentarii, aș aprecia foarte mult. Haideți să trecem la treabă. Este vorba despre această tunsoare. Am executat un mini skin fade cu un păr cât mai natural în partea de top, după cum vedeți. Clientul a cerut ca părul în partea de top să fie cât mai scurt și ușor de aranjat. După cum vedeți, este proaspăt vopsit. Un mid skin fade cadrat foarte bine după forma capului. Așadar, aceasta este tunsoarea. Acum o să vă rog pe voi să-mi spuneți cât de perfect vi se pare și să lăsați în comentarii o notă de la 1 la 10. Aș aprecia foarte mult. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. Aș aprecia foarte mult. Nu uitați, o notă de la 1 la 10. Apreciez.